răspundeți la întrebare, vă rog frumos. Ce vă permite vouă cu fereastra stricată? Domnul Veceslav, Tom Coglaz. Stai, Olea, как же? Да. Нет, с карты. Da. Deși, răspundeți, vă rog frumos la întrebare. Răspundeți la întrebare. Faceți cunoștință procesul verbal, domnul. Da, bun. Poftim. Articol 236, alineat 2, pentru excesul de viteză 35 mai mult decât e admis în localitate. Da, aici. Nu. Dar să nu se mai adauge mai Nu se mult. adaugă nimic. Nu retrăiți. Gata, nu s-a adus la cunoștință aici funcția semnătură. Eu nu sunt de acord. Unde să scriu? Ia că aici. Obiecții de persoane la care prețin. Aici? Da. Da? Pe linie și. Aici. Da. Nu? Nu sunt de acord. Sunt. Procesul verbal a fost întocmit în prezența dumneavoastră, în prezența conducătorului. Mai jos puncția semnătură. Unde? Aici? Uitați-vă că aici pe linie. Ia că unde e scris, înțeles? Aici, da? Da. La momentul de față, traducător nu are nevoie. Aici, da? Aici. Interpret. Copia procesul verbal întocmit pentru ce semnează. Aici? Uitați-vă aici. Țineți activ. Și răspundeți, vă rog frumos, Dacă nu deși... sunteți de acord cu procesul verbal, îl contestați în cel puțin 292, adresa juridică e menționată în procesul verbal. Da. O zi bună. Deși acolo nu e... O zi bună și noi. Deși nu răspundeți la întrebare, deși lobova e stricată la voi? Deși e stricată? Și în noaptea, dar pe arată... Noaptea stricat, Vă se permite să stați, vă se permite, mașina trebuie să stai la reparație dacă în așa caz. Domnul Balaban, E că chiar am o dușim la că reparație. unde chiar acum? Dar dacă eu n-am tehas motor acum și mă oprește eu și eu, în fel că eu acum mă duc... Mătare ai tehas motor. Dar în caz că n-aș avea. În caz că n-aș avea, cum adică poate mașina să stai cu numerele de matriculare mai e 9749 cu fereastra stricată, e la serviciu stă? Cum?